Mai tragi? Băi, eu spusei că te tragi, băgași mai multe bilete. Hai, poate mai iese unul mic pe Marius, că știm deja. Am fost aranjat. Am văzut inflat gemeni, seamănă, are inflat gemeni. Cine trage numărul 2? Numărul 2? Hai, Nu, eu trag numărul 3, că sunt de la 3. Dar cresc emoțiile, cu cât sunt mai puține, cresc emoțiile. Trage, nu trebuie să tragi. Care este sticla de whisky? Hai, Brătianu. Emoții, emoții, emoții. dacă te tragi, Brătianu trebuie să tragă un nume istoric. Maria Andrei. Da, e aici. Eu trag fete peste. Poate dacă nu e, Ana Marian. Bine, Maria Andrei. dacă nu e, trage mai trage. Ana Marian. Cred că aici e ceva cu trebuie. Fac cadouri. Frate, Vlad trage. Da. Brătianu niciodată nu știa cum începe. Trage pe el. Trage pe cineva de la 3, hai. Premiul cel mare. Și acum sectorul 3, pe numărul 3. Ce înseamnă să fii mai mare în grad? Asta este sticla de whisky. E aceeași carte? Băi, nu se poate, deci pe cuvântul meu. Hai, poți. Băi, poate că n-a fost. Nu, ai să tragi pe cineva de la 3. Ți-am zis să vin tot 10 cu Florin Ales. Deci mă pricep la alegeri sau nu mă pricep la alegeri? Adică mai tragem o dată. Cum mai tragem Mai o tragem o dată? dată. Așa mi se pare corect. Asta că Eminescu mi-a lăsat personal, știi că? Neagu Constantin. Frate, eu n-am niciodată, frate, nu l-au luat. Cine ne-a găsit? Neagu. E la baie, e la baie. E ala măcar tu de acolo ai să mai reciți. Care ar fi fost șansele? 1 la 50 sau la 60? Ia să iau și Vreau o să 3 facem să văd de dacă cumpărăm. zice ceva. Cumpărăm. La audio.